cunoscut în România. Deci, n-aș vrea să prelungesc foarte mult, fiindcă e o seară lungă care ne așteaptă. Numai câteva cuvinte despre spațiul în care vă aflați. Este un proiect inițiat în 2012, în mai, însă e primul eveniment în acest spațiu, dar după cum vedeți, nici nu e finalizat totalitate, dar cred că e deja funcțional. Proiectul, instituția se numește transit.ro și pentru Clujeni sigur că e o confuzie, că în oraș există deja de mai mult de 12-13 ani o instituție transit, Casa Transit, o instituție remarcabilă. Întâmplarea a făcut ca câțiva curatori, acum 10 ani, 11 ani, s-au gândit să inițieze un proiect, un network internațional în Europa de Est, mai ales, și în Viena, fiind inițiator din Viena, și pe care l-au numit tot rețeaua Transit. Și cred că exact această absență a lui Costel Ocăzanu deschide într-un mod foarte bun discuția despre tranziție, postcomunism, finalul postcomunismului din această țară și, evident, relația dintre artă, jurnalism, cadrului și politică care va urma. Deci, practic, avem o trecere foarte importantă la un anumit, la un alt tip de gândire. Un tip de gândire care nu scoate din logica teleologică a tranziției, în care 1989 joacă un rol determinant în această regiune și ne pune să ne gândim la ce s-a întâmplat practic după. Suspendă această narațiune a tranziției, o narațiune care inevitabil ducea spre progres, integrare europeană, toate lucrurile frumoase și, evident, extrem de utopice pe care le gândeam în 1989 în Est, sau pe care lumea le spărea în mod utopic în Est. Și atunci ne invită la o reflecție asupra a ceea ce s-a întâmplat în această perioadă și ce sens are, de fapt, postcomunismul ca problemă a ceea ce am trăit. Avem, practic, posibilitatea de a ieși cumva din narațiunea dominantă vestică, pe care Boris Budonă descrie foarte bine în carte, în care Estul, în 1989, era acel copil neajutorat, care, mă rog, sigur, reușise să-și dea jos vechi tiran, numai știindu-l, fiind foarte buni democrați și așa mai departe, îndrăgostiți de democrația vestică, dar pasul următor erau niște copii infantilizați, care acum aveau nevoie de ajutor sub formă de intervenții structurale, ONG-uri și așa mai departe, povestea clasic. I'm touched both, you know, having the book translated in Romanian and having you all here in such a number, which I haven't expected. Which tells at least one thing. I don't know, you haven't probably all read my book and found
the book so great to came to see me, the author. It is about what is the subtitle of the book, and the subtitle is The End of Post-Communism. And I understand the interest, your interest for this topic, not and the problem could be summarized really in this subtitle of the book. It is the end of something, and we somehow feel that one of you told that the book is that post-communism is not a period of time, it's a problem. And this is, you know, this is that it came into our mind that we have a problem, and it is not about how to come through this transitional period, that the problem is here. It is, it hasn't been solved, it has become bigger and bigger. And what is new and what is good, what is the good news is that we are becoming aware of the problem.